Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce schimbări urmează în viața unei persoane importante din viața ta. Să vedem și pe partea profesională, carieră, loc de muncă, dar și în plan personal, ce schimbări urmează în viața acestui bărbat sau în viața acestei femei la care tu te gândești. Vom vedea puțin situația actuală, viitorul apropiat, dar și viitorul îndepărtat. Să vedem ce schimbări majore urmează și de asemenea vom vedea cum anume te vor influența pe tine aceste lucruri și cum vor influența relația voastră, de ce nu? E valabil și pentru cei despărțiți, dar și pentru cei aflați într-o relație, însă și pentru cei singuri, pentru că pot descrie aici cam cum arată sau cine este persoana la care persoana pe care tu o consideri destinată. Să vedem, dragii mei, în momentul de față, reputație, carieră, viitorul apropiat, viitorul îndepărtat și să vedem în plan personal, casă, familie, iubire, prieteni, da? Ce probleme are omul ăsta? Bun, în primul rând avem aici un paj de monede. Tu ai legătură cu o persoană care nu vede lucrurile foarte clar. E cineva căruia îi scapă tot felul de detalii. Poate chiar nu este o persoană cu o cultură generală foarte mare sau poate să fie o persoană care are o problemă aici cu niște examene, cu niște studii. Are niște probleme cu un copil pentru unii. Da? Are niște probleme, uite, în familia sa. Cineva care încearcă să te înțeleagă, să știi. Și ține la tine, din inimă. Din inimă ține la tine. Parcă pur și simplu tu i-ai vindecat rănile sau îi vei vindeca rănile. Poate chiar are o problemă legată de sănătate, o problemă legată de o femeie importantă din viața lui sau din viața ei. Hai să vedem în momentul de față ce face omul ăsta. În momentul de față să știi că are niște probleme foarte mari aici, legate de muncă. Văd o puternică legătură cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsători. Pot fi niște lucruri legate de digitalizare, adică omul ăsta are niște schimbări la muncă sau are legătură cu zona aceasta a internetului, cu tehnologia și aici sunt niște probleme, sunt niște întârzieri. Legătură cu zodii de aer, cum am spus, Gemeni, Balanță, Vărsător, văd clar, dar și o problemă cu legea pe care o are. Atenție! Da? Nu este foarte experimentat omul ăsta în ce face. În momentul de față, uite, se chinuie să negocieze sau poate are niște probleme legate de zona vânzărilor. Depinde de ce se ocupă fiecare. Poate are un coleg mai tânăr sau o persoană neexperimentată care mai mult îl încurcă sau o încurcă. Hai să vedem în viitorul apropiat. Da? Avem un as de cupe, avem puterea inversă și împărăteasa. O legătură văd aici cu un taur, balanță, dar și zodia leu. Aici să știi că în viitorul apropiat persoana asta va avea niște probleme foarte mari din cauza unei femei. Fie e șefa, fie e vorba de o instituție, fie pot fi probleme financiare în alte cazuri. Da? Poate să fie vorba pentru alții chiar și de faptul că în viitorul apropiat va fi nevoie să se concentreze mult mai mult pe muncă. Pot apărea facturi sau poate avea o legătură aici foarte intensă, văd eu, cu niște bani, da? Cu niște facturi sau cu o moștenire pentru alții. Deci sunt niște probleme aici. Dacă e vorba de o femeie, deci dacă ești bărbat, vezi că femeia asta va avea aici niște probleme la muncă și va fi nevoie să meargă pe un alt drum sau către un nou început. Să vedem în viitorul îndepărtat, da? Și avem o regină de spade întoarsă, roata destinului și cu 3 de bâte.
Aici îți spun clar că vor apărea niște schimbări. Dacă omul ăsta are o firmă sau dacă lucrează pe cont propriu, nu știu, are un talent și își face bani din talentul său sau știu eu, e independent. Aici apar niște schimbări mari, da, care îl vor duce într-o altă direcție. El nu este pe direcția lui sau pe direcția ei și apar schimbări aici. Regina de spade întoarsă, mai ales, poate să vorbească despre o ilegalitate sau despre o problemă pe care o are legată de niște acte. Da? Nu știu, cineva își dă demisia, poate chiar așa cum am spus, este o femeie aici, ori mai în vârstă, ori o femeie ciudată, ori o instituție veche, da, care are probleme. Și aici, uite, apare o altă etapă în viața omului ăsta. Se schimbă ceva. Da? Hai să vedem în plan personal cum stă. Pajul de spade, 6 de monede, 10 de monede. În plan personal aici văd că poate este stabil din punct de vedere financiar, este foarte grijuliu cu ceilalți, mereu le oferă bani, mereu îi ajută pe toți. În momentul de față văd că este preocupat de a-și cumpăra o casă sau de a cumpăra ceva pentru casă. Nu știu, schimbă ceva pe acolo. În plan personal, să știi că este o persoană care știe tot ce mișcă, știe foarte bine și ce faci tu și ce fac prietenii, știe absolut tot. Are foarte multă susținere, văd aici, din partea familiei, are foarte multă susținere din partea unor prieteni, din partea oamenilor din jurul său. Da? Dar momentan văd bucurie, fericire. Hai să vedem în viitorul apropiat, magicianul. Uite, în viitorul apropiat, omul ăsta va fi foarte mult preocupat de viața sa privată. Văd aici că își va dori foarte mult să facă, da, ca lucrurile să funcționeze într-o anumită direcție. Uite, a apărut arcana majoră, moartea, care este întoarsă. Da? Urmează o schimbare majoră în viața omului ăstuia. E o schimbare majoră, uite, legată de un copil. O schimbare majoră legată de un suflet pereche, de o persoană din trecutul lui sau din trecutul ei. Va încerca, uite, să rezolve o problemă și va reuși. În schimb, văd aici o pierdere pe care o va avea acest om. Va avea o pierdere, o despărțire, o rupere, ceva va avea aici. Pentru că simte aici foarte intens că omul ăsta ori se concentrează foarte mult pe prietenii săi, pe persoanele din jurul lui. Nu prea își trăiește viața pentru el. Sau poate e o relație de triunghi amoros, adică mai e cineva în peisaj, tu știi. Da? Are un prieten sau cineva care l-a trădat sau care îl trădează. Da? O activitate, văd aici, care se amână. Hai în viitorul mai îndepărtat. Uite, judecata, 7 de spade, 8 de monede. În viitorul mai îndepărtat, văd aici o decizie radicală care se ia în familia acestei persoane sau în viața sa privată. Se poate revedea cu o persoană din trecut, văd aici, sau chiar o decizie pe care o poate lua. Treaba asta cu munca, da, sau cu viața profesională, e clar că apar schimbări aici în viața lui, da? Îi influențează, văd, și partea personală. Va fi nevoie să ia o decizie, să-și urmărească interesul. Parcă se strică ceva în plan personal. Dacă omul ăsta are, nu știu, colaborează sau se înțelege bine cu un prieten, cu cineva din viața lui privată, adică are un prieten și cu ăla face afaceri sau fac proiecte împreună, învață împreună, fac activități împreună. Omul ăsta ori îl trădează, ori pleacă, ori pățește ceva, pentru că văd că în viitorul puțin mai îndepărtat, aici lucrurile se clarifică foarte mult, dar va fi nevoie ori să o ia de la zero, ori va fi nevoie să-și urmărească interesul. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Uite, va avea niște certuri, va avea niște probleme aici în casă, în viitorul apropiat, mai îndepărtat. Hai să spunem 2 zile, 2 săptămâni, maxim 2 luni din momentul în care vizionezi videoclipul. Și problemele astea țin și de zona profesională. Uite, e ceva, așa cum am spus,
legat de niște acte, de o instituție. Și are legătură cu cineva care tot a stat și a așteptat. Uite, e o pierdere pentru inima lui sau pentru inima ei. Hai să vedem ce e cu finalul. Uite, aici să știi că se vor afla niște secrete în viitorul apropiat. Cineva află ceva și sunt niște probleme, uite, legate de o zi de sărbătoare sau niște probleme legate de o zi sfântă. Da? El sau ea are o piedică sau va avea o piedică aici în plan personal, dar pe care o depășește pentru că își va alege sufletul, își va alege inima. E clar aici acest aspect. Uite, o decizie care se ia în plan personal legată de o moștenire, de o sumă de bani, să știi că impactul pe care îl va avea acest lucru va fi pur și simplu uriaș și are legătură cu niște probleme legate de străinătate, legate de o speranță pe care o are, de niște probleme foarte mari pe care persoana asta le îndură în momentul de față. Nu are liniște, nu se simte în voia sa. Uite, sunt niște minciuni care se vor afla. Hai să vedem aici cu roata destinului ce îi aduce. Da? Pentru că au legătură foarte mare din ce văd eu. Da, dacă e vorba de un bărbat, aici sunt niște schimbări majore legate de o femeie sau de două femei. Dacă ai întrebat de o femeie, aici văd că persoana asta își va schimba viața, pur și simplu. Adică se va îmbogăți, va avea o altă sursă de venit, va fi mult mai bine. Da? Văd o problemă de sănătate, uite, a unei persoane. Și lucrul ăsta schimbă radical. Iar a apărut justiția. Deci clar aici trebuie să se decidă ceva și nu mai durează mult. Dacă ești într-o relație cu persoana asta, e clar că lucrurile vor dura între voi. Da? Hai să vedem și pentru tine cum va fi situația asta. Cum va fi pentru tine? Pentru tine va fi că, nu știu, se vindecă ceva, se rezolvă ceva aici legat de casa ta, legat de tine, vei avea mai multă încredere, dar vezi că va fi nevoie să ajuți omul ăsta foarte mult. O legătură văd aici cu un săgetător sau ceva ce se întâmplă în sezonul săgetătorului. Va fi nevoie să înțelegi omul ăsta foarte mult. Și uite, pentru tine e de bine. Pentru că acest cavaler de cupe vine la tine cu o ofertă, cu o propunere. Deci omul ăsta aici va avea niște probleme foarte mari. Și repet, țin de o femeie. Să vedem dacă ne mai dă detalii tarotul. Ce e cu situația asta? Că chiar dacă ai întrebat de o femeie, chiar dacă ai întrebat de un bărbat, e o prietenă, o colegă, cineva, nu știu, cineva care îi face probleme. Da? Și această persoană va fi nevoită să meargă pe un alt drum, dar este drumul lui sau drumul ei. Merge pe acolo pe unde trebuie. Da, văd pe cineva care a obosit aici să lucreze sau cineva care este plictisit sau plictisită. E ceva legat de o persoană care ori este într-un concediu, ori e o persoană care îi place să se distreze, să se simtă bine. Cineva care parcă își dă demisia aici. Cineva pleacă, nu știu. Și din nou, uite, puterea și cu împărăteasa. Deci e clar vorba aici de o problemă. Nu știu, se iau niște decizii în compania respectivă, la stat, da? Iar regele de spade, deci e clar aici că se iau niște decizii importante. Zodia Capricorn, Zodia Berbec. Dacă ești femeie și ai întrebat de un bărbat, vezi că omul ăsta tot încearcă să se mențină acolo pe linia de plutire într-o situație și nu e drumul lui acolo și apar schimbări. E o luptă între femei sau o luptă între companii, două șefe, două persoane importante se luptă, se întâmplă ceva acolo.
Da? Asta pot să văd clar. Cineva vrea mai mult. Și hai să vedem pentru el sau pentru ea cum vor fi lucrurile. Am înțeles că se clarifică, dar cum se va simți omul? Prima carte, a doua carte. Wow, îndrăgostiți și cu regele de bâte. Gemeni, berbec, leu, săgetător. Omul ăsta se va simți foarte bine, eliberat. Cărțile astea două vorbesc despre o alegere pentru starea de bine. Da? Pentru starea de bine. Se va simți eliberat, ușurat. Uite, și o veste bună văd aici legat de o justiție sau legat de niște acte. Deci îi se va face dreptate, într-un fel sau altul. Bun. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi și de asemenea nu uita să distribui videoclipurile, să recomanzi canalul unei persoane dragi ție, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.